Salutare oameni buni și bine m-am regăsit pe nou meu canal de YouTube. Astăzi să vă arăt un gearbox pentru M3. Acesta e M3-ul. Trebuie neapărat să aveți 926 de cai sau 2000 HP dacă vreți. Gearboxul este ăsta. Finalul 3.22, prima treaptă 2.66, a doua treaptă 1.91, a treia treaptă 1.30, a patra treaptă 1.50 și a cincea treaptă 0.80, a șasea treaptă 0.63 și a șaptea treaptă 0.45. O să intrăm pe single player să vă arăt cum merge mașina. Doar să ne bagi. Hai, așa. Dați un pic să-mi bag și o benzină. Sau las să mai bag. Acest gearbox pentru M3 este de 500 plus. Sau, nu, cred că 400 plus. Da, 400 plus. Asta e mașina. Și o să vă mai arăt acum, după, încă un glitch, cum să faceți bani gratis. 3, 2, 1 și... Doi. Sigur prinde. 500 e un pic mai greu. Da, v-am spus 400 plus. Prinde destul de bine. Au prins 440 ceva sau 30 pe acolo. Acum hai să vă arăt bug-ul cu bani. Pentru acest bug trebuie să ajungeți aici. Lăsați mașina așa. Stai, n-am pus-o bine. Stăm, uite aici așa. Nu trebuie să ajungeți neapărat aici. Acum intrăm în cabină. Dă-te mă mașina. Da. Așa. Intrați aici în cabină și trebuie să vă apară alea să vă urcați la volan, să închideți mașina sau nu. Apăsați acolo, mergeți în față. Și acum vă întoarceți. Și când treceți, nu vă mai scade minus 5, vă dă plus 100. Deci, ăsta e bug-ul, v-am arătat și gearbox-ul și ăsta e episodul. Dacă mai vreți episoade, nu uitați să dați un like, subscribe și să apăsați clopoțel pe Lucas să primiți mai multe notificări. Eu am fost Lucas și v-am salutat. Pa!